Ei, salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. După cum vedeți, mi-a picat și Max. Deci, deschidem aici, avem un Brawl Box, pac, Max. Deci, fraților, în ultimul episod, deci cam alalteri, în fine, Sandy, Legendary caracter. Iar acum, Max, mythical caracter. Aș fi vrut-o și eu pe Jackie. Bine, e mult mai bun Max. Și Mr. P ar fi fost ceva bun. Asta are utility. Are full. Deci, în fine, deci, uitați, am urcat-o și pe domnișoara Sandy. Câteva trofee. Stai. Am urcat-o în rang 19. O să vreau să o urc 20. Trebuie să stau din greșeală. Deci da, mi-a picat Max, bă, deci nu vine să cred, frate. Deschide acolo, bam, Max. Deci puteți să credeți așa ceva? Vă dați seama dacă îmi pică iar legendară. Hai să ne uităm și la șansă. Deci cred că o am extrem de mică, mai ales la legendară. Deci, oalele! Deci de la 300 mi s-a făcut șansa 100. Vedeți acolo. 1-0-0. Și la Mythic Brawler nu a scăzut așa mult. Puțin. Băi, deci nu vine să cred cu aia. 100. Păi cam... E 0,0000000. Da, mai facem aici. Hai să un pic, mai uităm pe grup și revenim. Am revenit. Deci nu știu, încă sunt uimit de faptul că mi-a picat Max. De aici, da. Hai să băgăm și un meci cu el, dacă tot. Eu v-am arătat, știți, din ultimul episod că mi-a picat Max și pe contul secundar. Contul acesta va rămâne doar al meu și fratele meu îl voi da pe acela. Da. Și, na. Acum că mi-a picat Max și pe ăsta, e super ok. Adică contul ăla îl țineam decât pentru că mi-a picat o carte bună. Intrasem pe el decât așa să fac opening, că avea un megabox, nu știu ce, și îl țineam decât pentru Max. Dar acum că mi-a picat Max și pe ăsta, nu am de ce să mai țin. Vreau să rup pe acesta. O să-l urc și pe Max. Să fii sigur că o să-l urc și pe Max o grămadă de trofee. Să faci pe el în rang 20. Fugi. Dăm acolo niște hituri. Te bagi după ăla. Fraier. Dăm un pic lui Ems. Da, hai că i-am dat și lui Ems. Mamă, ce i-a dat. Frate. Dă-i. Rupt. Să vedem darile astea. Fix acolo. Deci fix acolo. Uite. N-are nicio șansă. Să vedem. E cineva pe aici. Nu prea că... Aici e sigur cineva. V-am zis. Roza acolo, Jackie. Să bat ușor pe Roza. Nu vreau să rămân cu ea, să o prind că iese din băsuț. La prinsele e cel mai bun ăsta. Cel mai rapid caracter din joc. Nu are șanse să scape. Stai acolo, soro. Let's go! 3 meciuri, 3 wineri. Super bun. Super bun. Totuși are volumul și rup. Bine, să-și trofează. Na. Ei, eu mă bucur extrem de tare că mi-a picat. Am și legendar, mi-a picat și mitic. Mr. P să mai pice și rămân legendarele și o să le iau și eu. Am aproape 12.000 de trofee, cred că pe la 16.
17, cam așa o să fie următoarea legendară. Zic și eu. Pentru că o să iau o grămadă de timp să mai pice mie, să-mi crească chiar șansa la legendară. Deci da. Power-ul meu. Mă da numai că. Nu crezi că ești tu un pic cam șmecherescă? Deci uitați cât de repede fac power-ul. Deci cred că în ultimele meciuri am făcut cel puțin o power în fiecare. Și mai e un power acolo, da, îl las. Așa nici prin bostez nu mi-ar prea mai fi frică, să zic așa. 4 win-uri. 4 win-uri, fraților. 4 win-uri. Să vedem dacă facem 5 win-uri. Locul 1. Cred că o să-l va pe bol. Credea că mă așteaptă, nu? Ce zice el? L-aștept pe prostul ăsta. Da, o să plec și vin clean up. Oricum nu are șansă să mă prindă. Stai ce-am bus să mă aștepte. O să las așa power, oricum o țin de la distanță și mi-e destul de ușor să fac. Cât nu se apropie de mine, nu e o provocare. Dacă o țin la distanță, n-am treabă. Bat pe oricine. Să vedem. Facem 5 win-uri sau nu facem. O, Edbid. Mă, ce face asta? E FK? Cine e bani? Atâta hit-uri putea să dea. Nu știu de ce. Asta e foarte rapid, deci când merge normal e rapid. Doar că mai merge și rapid normal, așa, știi? Ce se întâmplă? Hai că mă sună răbdare. O să închid puțin filmarea și ne revedem. La bătaie. Am revenit. Hai să facem și noi 6 win-uri. Bine, 5. Acela n-a fost incomplet, dar l-aș fi văzut foarte ușor de se pune ca nu o să mai jucăm Dark Max pentru că am jucat destul. O să vă arăt un joc cu Sandy. Băgăm un showdown. După aia o să băgăm Jacob. Sandy se spune, am făcut la power 5. Nu cred că v-am arătat pe filmare. Am făcut, nu v-am arătat. Am făcut 11.500, dacă nu se da, și mi-a dat 200 de stat, am început de aici 5 și mai dat. Sandy, mi-ar plăcut dacă aș fi putut să le împart, să pun ceva noș, ceva noș, să nu cred că ar da ultima dată de Sandy, nu ar da aproape nimic. Da. Bine, pare rău și nu. Ar fi putut să ne iar dacă era puțin mai rapidă. Dar spune că nu mai puțin. Deci nu știu, mi se pare că crește destul de mult de meciuri viața după ce iau un power-up. Și este un plus. Bine, vă dați seama că nu e fără și nu e orice ala. Trebuie să pun de bune să nu. Deci trebuie să fac 90 de la clean-up. În clean-up-ul. Mi-ar fi venit să apăs pe urcă să fumă. Mă uitam de bine și vă zic că
sfatul. Am arătat. Să vezi ce o să mori. Care? Ia, dacă ești chiar de încă. Ia să te văd. Deci, ca sketch-urile sunt cam zipire. Dar și la preferă cele. Cam zipire, să câștigi. Hai să facem. Hărți. Mai de una. Deci, vedeți, meciurile sunt easy-peasy cu legendar. Save. Și uitați, am trofee chiar destul de mari pe ea. 468. Deci, na, este destul de ușor să le pe ea. 15 minute. Ia să vedem. Da, o să jucăm numai cu aceste două caractere, dar da. În următorul episod, stai că am descăzut la pentru că sunt bine. În următorul episod o să încerc să fac un boost. Să pun măcar 50 de trofee, adică de voie. O să le urcăm probabil cu max. Dacă nu o să mai aibă așa multe trofee, trebuie gen greb. Deci este foarte bun și la gen greb. Sandy, bun, e foarte bun. Deci este cartea mea preferată din tot jocul ăsta. Îmi place chiar mai mult decât Leon, după ce am apucat să cunosc așa bine și văd cum joacă. Deci fata știe, repere cu tot. Deci easy game. Este foarte bună aici pentru că are paul ca mijloc și poți să-i generezi sau să mă pui ceva foarte ușor. Dar uital, după mine uital de mine și de meciul. Pentru că are vector rază și e ușor să ne ia bine. Rază e foarte mare, dar tu știi unde e Sandy, chiar dacă nu e exact. Știi că unde ar putea să fie, dar Leon n-ai nicio idee pe unde ar putea să fie. Nu e nici focul la pauza. Deci hai să încercăm să o aruncăm. Hai, Leon, avem FK. Este! Ești chiar de timp. Nu ne văd de cum ăla comodă. Nu ne văd că își vede ultima parte cu ăla. Vede și vede ce mă văd. Serios, ar fi. Cum să câștigă? Da? Să aibă la premii mai mult să le spun. Cu 60 km. Face cu doar lupa. Nici n-am bucat să zic că se răscoia. Este destul de bună, dar la gen cred că să ai și echipă decentă. Cred. Ei, probabil că în următorul episod am putea să descriem Megabox-ul. Da, o să stau astă seară sau și mâine. Mâine nu o să postez, deci e joi, bine nu postez. Deci, da, vineri nu o să postez și următorul episod sunt aproape 100% sigur că o să fac, deci nu cred că e așa greu să faci 229 de trofee. E super simplu, mai ales că am și caractere de urcat, adică va fi cam easy peasy. O să urc pe Sandy la 20, am la 11 max